Foarte important este să-l învățăm la vârsta asta cum să se protejeze de mediul online. Am văzut foarte multe situații în care copiii devin ținta, da? Bullying-ului, să spunem, și nu numai, dar și abuzurilor sexuale, da? Și pe internet se întâmplă cel mai des, pentru că părinții nu prea știu ce fac copiii neapărat acolo, copiii nu știu cum să interacționeze și uite așa ne întrebăm ce se întâmplă cu copilul nostru la un moment dat când ajung într-o situație în care ei nu mai știu să gestioneze. De aceea, pe la vârsta aceasta, 7-8 ani, e important să știe, ok, nu are voie nimeni să te pună să faci poze, să te trimiți dezbrăcat, să te atingă, mai ales, da, nici măcar la școală, nimeni, nici măcar părintele tău nu are voie să te atingă decât într-un act al curățeniei, adică al igienei personale, dar și tu la vârsta asta ești destul de capabil să te speli singur, nu ai nevoie să te atingă nimeni. Da? Și atunci e foarte importantă treaba asta, pentru că, uite, sexul, deci are și partea aceasta negativă, da? În care poți să ajungi foarte ușor să fii abuzat. Da? Mai ales există copii speciali, cei cu tulburări din spectru, dacă ai auzit, da? Da, spectrul autist sau cu alte deficiențe, care ei devin foarte ușor ținta acestor abuzuri, da? Pentru că ei nu cunosc, nu știu foarte bine să gestioneze și nici părinților nu știu la un moment dat, da? Ce se întâmplă cu asta. Mai mult decât atât, dezvoltarea lor este mai rapidă din punct de vedere biologic și al hormonilor, da? Și atunci chiar ar trebui luat în calcul acest fenomen.